Duminică, la prima ora dimineții, doamna doctor Alina Voteanu a ajuns împreună cu domnul Cotescu la secția de votare pentru a arăta lumii întregi cât de ușor te vindeci de durerea în 14 cu un vot. Suntem aproape de un moment istoric. În câteva minute, domnul Cotescu își va exercita dreptul la vot și vom vedea împreună cum toate durerile sale vor dispărea. Ultimele zile au fost grele pentru domnul Cotescu. A rezistat doar cu pastile de vot Irel și permanent masat în zona coatelor cu Votaren. Ieri durerile s-au agravat și a fost necesar chiar și un supozitor de diclovoten. Azi, în Oradea, sunt disponibile peste 180.000 de doze gratuite de vot, atât pentru cei afectați, cât și pentru imunizarea celor care sunt doar posibili purtători ai virusului. Ultimele zile au fost insuportabile pentru mine. Când am aflat ce boală grea e miserupismul sau durerea în 14, cum am aflat că îi se mai spune, nu am mai avut răbdare nicio secundă. Boala asta e devastatoare, domnule, pentru o comunitate. Efectiv te ține în loc. Aștept cu nerăbdare să votez. E aproape ora 7 și voi fi printre primii care votează. După vot voi fi alt om. Sunt fericit, sunt vindecat. Mă simt extraordinar, ca și atunci când știi că ai făcut un lucru important. Am votat pentru prosperitate, pentru un oraș european. Sunt un alt om, sunt Sebastian Lupu și alături de soția mea, Mirela Niță Lupu, amândoi actori la Teatrul Regina Maria. Suntem mândri că am făcut parte din acest proiect pentru conștientizarea importanței exercitării dreptului la vot. Acum vom merge la primărie, unde vom lăsa un mesaj pentru posteritate în Cartea Oradiei Mari. La fel poți să faci și tu astăzi, 14 iunie 2015. Acum e rândul vostru. Vă așteptăm pe toți în fața primăriei diseară.